Omul care caută evoluția spirituală o caută pentru că este ghidat din interior. Atunci când ești conectat cu sursa, te va conduce pe calea evoluției. Și aici ne referim și la relațiile acelea despre care spunem noi că ne iubim, dar de fapt este control, este dominare, toate sunt stări de vibrație joasă. Totdeauna cel rău vrea să demonteze tot ceea ce este bun. Și va face orice ca să facă acest lucru. Doar că atunci când tu muți atenția asupra lui Dumnezeu, El mută atenția asupra ta. Un copil de aproximativ 10 ani vă întreabă cu sinceritate: cine e Dumnezeu? Și dacă e acolo, de ce l-a luat pe tata? De ce mama plânge? Eu mă rog în fiecare seară, dar nu se întâmplă nimic. Poate că Dumnezeu nu mă aude. Cum ați răspunde dumneavoastră astfel încât acel copil să plece cu speranță, nu cu teamă, ce ați spune despre divinitate, despre rugăciune și despre suferință, fără să-l încărcați cu vină sau dogme? Podcast pentru suflete eco fără timp. Bine ai revenit la Podcast pentru suflete. Eu sunt Mădălin Dumitru și astăzi, împreună cu doamna Petra, pășim în interiorul profund al evoluției spirituale și al conexiunii cu divinitatea. Întrebările de astăzi, să știți că nu sunt doar pentru minte, ci mai degrabă pentru sufletul tău. Bună seara! Bună seara, bine v-am găsit! Mulțumesc că ați revenit la Podcast pentru suflete și aș vrea să încep cu o curiozitate, pentru că eu nu știu să gestionez următoarea situație. Sunt oameni care îmbrățișează și lasă comentarii foarte profunde la toată munca pe care noi o ducem aici ca și mesageri. Însă sunt alte persoane care, din punctul meu de vedere, sunt ghidați de anumite stări, entități și multe altele, să lase și să descurajeze masele de oameni că ceea ce văd aici este doar o iluzie. Ce mă sfătuiți dumneavoastră sau ce ați face în locul meu cu astfel de comentarii? Le-ați primi în casa dumneavoastră sau le-ați șterge? Da, sunt și eu în aceeași situație și au fost foarte multe persoane care au făcut comentarii urâte, în special la început. Și acum mai există și diferite vulgarități pe care ei le scriu acolo. Într-o vreme le mai urmăream și le mai ștergeam. Dar în vremea aceea încă mă deranjau aceste comentarii. Pe mine nu mă deranjează. Pe mine mă deranjau. Aveam sentimentul că lovesc în mine. Până când am înțeles că nu toți oamenii sunt deschiși la ceea ce fac eu. Nu toți oamenii rezonează cu aceste lucruri. Dar toți oamenii merită să vă lase comentarii? Unii da, alții nu. Cred că se poate exprima și o persoană care nu este de acord cu ceea ce fac, dar nu într-un mod vulgar sau obscen. Și agresiv sau manipulator Eu pentru accept alții. să spună, nu înțeleg nimic din ce vorbești. Nu ar fi niciun fel de problemă. Pentru că fiecare persoană poate să aleagă ceea ce dorește să asculte și fiecare persoană rezonează cu un anumit tip de informație. Și mai nu le șterg. Și spun așa, nu-i nimic. Dacă a scris atât de obscen, nu șterg. Pentru că știu că acea ființă s-a lăsat manipulat de o entitate de vibrație joasă. Și să vadă cei care într-adevăr sunt cu Dumnezeu că cel rău lucrează și le lasă acolo. Cu alte cuvinte, pentru noi cei care nu suntem îndeajuns de avansați în spiritualitate, am putea înțelege mai simplu de atât că fiecare lasă strict ce are în suflet? Da, fiecare lasă ce conține. Doamna Petra, dar eu să știți că poate greșesc, dar mă simt responsabil de imaginea tuturor invitaților, pentru că, în primul rând, ei aleg să vină cu tot sufletul aici.
și n-aș vrea să deranjez pe cineva lăsând anumite comentarii. Situația dumneavoastră e diferită. Eu fac rugăciuni eu singură și nu am persoane cu care ar trebui să Comunicați? comunic și să fie puși în astfel de situații. Situația dumneavoastră e diferită. Puteți să le și ștergeți. Alegerea va aparține. N-aș putea să spun dacă este greșit sau este bine. Dacă persoana respectivă care citește acele comentarii, care a făcut parte dintr-un podcast, este o persoană suficient de evoluată, cu siguranță va înțelege că cel care vorbește practic nu e cel care vorbește, ci cine este dincolo de ceea ce spune. Mulțumesc! În acest podcast alegem să vorbim despre evoluție spirituală și conexiunea cu divinitatea. Ce înseamnă evoluție spirituală în termeni simpli, dar profunzi? Evoluție spirituală înseamnă preocuparea unei persoane de a face corecții și de a crește din punct de vedere energetic și de a deveni o persoană mai bună, mai corectă, mai dreaptă și cu putere energetică, pentru că, până la urmă, omul care caută evoluția spirituală o caută pentru că este ghidat din interior. Însă, omul respectiv știe că atunci când ia calea dreaptă, va avea și putere energetică, ceea ce înseamnă foarte mult pentru un om. Dar de ce ne este atât de greu să ieșim din zona asta de confort? Pentru că nu avem putere. Înainte să facem orice, nici măcar nu ar trebui să ne preocupe evoluția spirituală. Ar trebui să ne preocupe divinitatea și starea noastră, legătura cu Dumnezeu, starea interioară care vine din această conexiune. Pentru că starea ta interioară și acel nivel de frecvență la care vibrezi atunci când ești conectat cu sursa te va conduce pe calea evoluției. Poate nici măcar nu te-ai gândit vreodată că vrei să evoluezi spiritual. Tu ai căutat doar prezența lui Dumnezeu ca stare. Doar atât ai căutat și ai fost propulsat pe o cale de evoluție. Și vei dori din ce în ce mai mult din acest Dumnezeu și din această relație. Iertați-mă, ar trebui să ne focusăm mai mult pe ce ar trebui să obținem și nu cum ar trebui să obținem? Da. Sigur că este importantă și calea. Este importantă și calea, dar nu poți să ai o cale până când nu ai un obiectiv, până când nu ai un scop. Și ținta ta finală ar trebui să fie scopul, adică relația asta cu Dumnezeu. Dacă tu nu ai ținta, nu ai scopul, tu o să te rătăcești foarte mult. Și calea are rostul ei, pentru că calea pur și simplu te duce la evoluție. E un fel de Waze. Da, E necesar să pui adresa. corect. Am înțeles. Destinația. Dar există posibilitatea să fim conștienți că suntem cu adevărat pregătiți de un salt spiritual? Da. Cum s-ar manifesta? Nu știu cum se manifestă la ceilalți. Însă vă spun cum se manifestă la mine și s-ar putea să vă regăsiți. Atunci când lucrurile încep să crească, la începutul legăturii tale cu divinitatea, vei simți că pe acea creștere, în acest parcurs, tu începi să crești. Dar în primul rând Dumnezeu îți arată în afara ta cum crești. Îți aduce relații frumoase, relații armonice, îți aduce abundență financiară. Înainte să simți tu o anumită stare și o legătură foarte puternică cu divinitatea, Dumnezeu îți arată în afara ta, pentru că așa ești tu pregătit să primești informația. Eu, încă la acel nivel, mă raportez la ceea ce face Dumnezeu pentru mine, nu ceea ce ar trebui să simt. Și atunci Dumnezeu îți arată
Că tu ești, îți arată că se ocupă de tine. Și tu vezi în afara ta. Iar la un moment dat, lucrurile sunt foarte bune în viața ta și cu toate acestea, tu simți că ești cumva pe un platou. Că nu mai crești, că nu se mai întâmplă nimic, că nu te mai satisface nimic, că ai putea avea orice, dar ceva acolo îți spune că nu-i destul. La mine când se întâmplă această situație, eu îi spun starea de platou. S-ar putea ca vreo 2 săptămâni eu să nu mai simt nici energiile cu care lucrez, pentru că eu le simt în corp. Să nu mai simt că vibrez, pentru că aceste vibrații eu le simt prin trepidații interioare. Și uneori mă gândesc, oare ce urmează? Pentru că s-a creat deja un tipar. Urmează un platou și un salt. După acest platou urmează un salt. Din nou încep să simt energii, încep să simt vibrația, începe viața să se îmbunătățească și în exterior și poate încă nu sunt pregătită să lucrez la starea pe care am în conexiune cu divinitatea. Dar încet, încet, Dumnezeu, în exterior, îți va da suficient de mult încât să poți spune, nu mai mi-e frică, sunt mulțumit, nu mai îmi lipsește nimic, am tot ceea ce îmi trebuie și atunci probabil vei simți că îți trebuie starea. Tânjesc după Dumnezeu. Tânjesc după trăirea lui Dumnezeu în mine, pentru că este o stare care te umple. Nu poate fi comparată cu absolut nicio bucurie pe care o ai tu, infimă, din afara ta. Pentru că toate sunt infime. Ați spus că există perioade în care vă plasați ca pe un platou. Ce rol joacă acceptarea în acel platou? Este foarte importantă acceptarea, dar atunci când apare platoul, eu deja știu că în felul acesta lucrează Dumnezeu cu mine și eu deja mă aștept la ceva. Eu deja am credință că după acest platou se întâmplă ceva și mi este și mai ușor să accept, pentru că știu că atunci când se termină această stare de a nu simți nimic, urmează un alt nivel, un salt. Întotdeauna o ascensiune? Pentru că La a mine. existat acceptarea? Da, la mine așa a fost. Dacă s-ar invoca frica, atunci există posibilitatea de o pantă descendentă? Da, există o posibilitate de moment, dar pentru că de a merge în jos. Dar pentru că nivelul meu de bază a tot crescut. Chiar dacă simt undeva frică, voi aluneca puțin, dar nu atât de mult când am decât atunci când am vibrația joasă. Deci eu voi aluneca puțin în jos. Dar pentru că nivelul meu de vibrație este suficient de mare încât să-mi dau seama, imediat voi simți. Ceva nu e în regulă. Înapoi. Și trag de mine înapoi. Nu permit. Ce diferență e între a vrea și a fi? Foarte mare. Pentru că noi vrem. Noi vrem să ne trezim, noi vrem să ne fie bine, noi vrem să avem și bani, să avem și sănătate, noi vrem. Poate ar fi sinonim cu a dori, a vrea. Nivelul de dorință este un nivel de vibrație care este sponsorizat de lipsă. Deci omul, când el nu se poate simți plin, el simte o lipsă. Și dorința vine din această lipsă. Doresc pentru că nu am. În momentul în care Dumnezeu te umple și plinătatea lui Dumnezeu se revarsă în tine, nu mai dorești nimic. Pur și simplu nu mai dorești nimic, doar permiți ca lucrurile să se întâmple. Și a fi înseamnă a fi, eu sunt, ceea ce înseamnă îl recunoaște pe Dumnezeul din tine, pe sinele tău divin. Și atunci când ești la nivel de a fi, practic ești la nivel de sine interior și la acest, sau sine divin, are multe nume acest sine interior. Dar sunt persoane care spun, lasă că sigur ne descurcăm, lasă că sigur găsim soluții, sigur va fi bine. Poate fi aceasta o iluzie sau este o credință sănătoasă? Depinde de nivelul de vibrație al persoanei care exprimă acest lucru.
Și Poate să exprime din frică. Are o frică și ceea ce exprime este sponsorizat de frică și el își spune lui însuși, o să fie bine, da? Și îi spune și celuilalt. Și poate să fie într-adevăr o credință puternică. dar cum delimităm? Cum ne dăm seama dacă spunem din frică sau nu? În funcție de ceea ce simțim, trebuie să fim atenți la ceea ce simțim. Ce simt eu în acest moment? Simt bucurie? Înseamnă că sunt pe vibrație înaltă și ceea ce exprim acum din bucurie se va întâmpla. Sau eu exprim acest lucru pentru că în spatele a ceea ce exprim este o frică și nici eu nu prea cred acest lucru, dar vreau să-mi întăresc mie ideea că va fi așa cum îmi doresc. Da, e minunat că vorbiți în dese rânduri despre ce simt eu, ce simți tu și tot așa. Iertați-mă, sunt foarte mulți oameni care nu știu ce simt, inclusiv și eu, de multe ori, nu știu ce simt. Așa este și nu știu ce simt pentru că nu mută atenția asupra lor. Sunt copleșiți de diferite probleme care sunt în afara lor și nu-și mută atenția asupra lor. În momentul în care începi să respiri, te liniștești, închizi ochii și poate nu știi cum să faci acest lucru, să te conectezi cu sinele, doar pui intenția. La un moment dat te cuprinde o liniște profundă. În această stare de liniște poți să ceri răspunsuri, pentru că starea ta de liniște are o vibrație înaltă, pentru că starea de liniște vine de la nivel de sine interior sau sine divin. Și atunci poți să pui întrebări, dar dacă tu pui întrebări și vrei să afli răspunsuri când mintea ta e agitată, când tu ești răvășit, când tu ești copleșit, informația va veni de la un nivel cu care rezonezi. De acolo pornește ideea că cel mai greu în lumea asta e să stai cu tine? Da, și uneori nu este confortabil, pentru că atunci când vibrația ta este joasă și începi să conștientizezi cum mi s-a întâmplat mie și mai citisem undeva ceva de genul că scrisese cineva într-o carte, nu pot să vă spun exact în ce carte și cine, dar am rămas cu ea în memorie, spunea ceva de genul că atunci când mi-am dat seama că viața mea depinde de mine, m-am bucurat foarte mult. Iar eu am spus exact invers. Atunci când mi-am dat seama că viața mea depinde de mine, m-am speriat foarte tare. Pentru că viața mea avea o vibrație joasă. Pentru că nu vedeam nicio speranță. Nu vedeam nimic. Și atunci am avut conștientizarea faptului că eu, cu starea asta, niciodată nu voi ajunge nicăieri. A fost primul pas. Mulți nu știu să fie atenți la ei. Și acest lucru tot de nivelul nostru la care vibrăm ține, pentru că o persoană care a crescut și vibrează la nivel mai înalt este mult mai prezent la nivel de sine, este mult mai atent asupra lui. Pe ceilalți nici nu-i interesează, nici nu cred că o autoanaliză sau pur și simplu pacea ta interioară poate să schimbe viața, nici măcar nu cred acest lucru. Dacă ați avea o putere uimitoare, să fiți nu președintele României, pentru că nu are foarte multe puteri în stat, dar ați fi o persoană care ați putea schimba multe lucruri în țară și ați introduce în școli o materie despre calea divină. În spitale ați oferi suport de acest gen. Credeți că ar ajuta ca oamenii să se vindece, să fie mai bine cu ei? Ar ajuta într-o oarecare măsură. Dar tot vor exista și oameni care încă nu pot atinge acel nivel de conștientizare. Pentru că noi venim pe diferite nivele de frecvență și unii pur și simplu nu sunt conștienți când greșesc. Sau din contră ei spun că au procedat bine Da. și că lor nu li se face dreptate. Corect, pentru că ei nu vor să fie responsabili pentru faptele lor
Pentru că nu sunt conștienți că faptele lor vin cu anumite consecințe. Da, au repercursiuni. Corect? Nu există absolut nimic din ceea ce faci să nu aibă efect asupra ta, asupra comunității și asupra tuturor celor care rezonează cu acel tip de acțiune sau comportament pe care le miți tu. Dar ce au făcut oamenii ăștia atât de memorabil încât sunt prinși acum în incapacitatea de a vedea mai larg cum funcționează? Să pornim de la faptul că toate au rostul lor și faptul că noi am venit aici ca să corectăm lucruri din trecut. Ce au făcut? Noi am fost de la cei mai mari sfinți la cei mai mari criminali în toate timpurile. Nici nu ar trebui să ne intereseze în mod special ce a fost acolo, pentru că tocmai de aceea ni se trage vărul pe ochi. Nu trebuie să știm neapărat ce a fost acolo. Adică mă reîntorc la Să nu săpăm. crede și nu cerceta? Da, dar nu trebuie să săpăm. Pur și simplu nu ar trebui să ne intereseze. Mie mi s-au relevat cel puțin 15 vieți fără să caut. Una singură am căutat-o, pentru că am văzut niște viziuni foarte interesante și am fost curioasă de ce. Restul s-au relevat din lucrări sau în diferite situații. Am avut o presimțire și pur și simplu nu ar trebui să ne intereseze neapărat ce am făcut acolo, pentru că toate păcatele sau greșelile sunt doar instrumente prin care noi ne-am definit și nu ne-ar ajuta cu nimic să aflăm noi că am făcut, știu eu, am participat la Holocaust, nu ne-ar ajuta cu absolut nimic. Ne-ar face să ne simțim vinovați și ne-ar scădea vibrația. Dar ne poate ajuta în acest moment ceea ce facem pentru a corecta ceea ce deja știm despre noi, că am greșit. Pentru că în momentul în care începi să corectezi ceea ce deja știi, deja există în tine intenția de a corecta tot. Și Dumnezeu o să-ți aducă în viața asta toate acele situații pe care tu ești pregătit să le corectezi și pe care tu deja le-ai ales la nivel de conștiință pentru a le corecta. Și dacă poți duce mai mult, vei mai primi. Însă, toate aceste lucruri, toate aceste corecții și conștientizări nu se întâmplă decât dacă te-ai trezit și îți pasă. Dacă nu-ți pasă, nu te poate ajuta nimeni din afară. Doamna Petra, aici în podcast am auzit persoane care spuneau că oamenii, în momentul în care vin pe pământ, ei au o zonă, trec de un filtru al uitării. Dumneavoastră credeți în el? Da, cred și are un scop. Bun. Și eu sunt de aceeași părere. Dar dacă un om a trecut de filtrul uitării, cum se poate reconecta el la tot ce a ținut înainte de acel filtru? Prin regresie hipnotică se poate. Am înțeles, dar cum este posibil la nivel divin? Pentru că divinul a lăsat să existe uitarea și totuși acești oameni au o putere mai mare. În momentul în care te trezești și devii iluminat, ai acces la informații despre tine. Pentru că deja ești la un nivel la care înțelegi scopul tuturor lucrurilor. Dacă nu ar fi această uitare acolo, tu, care ai venit să corectezi lucruri și tu va trebui să joci aici un anumit scenariu, să intri în rolul unei anumite ființe care are anumite experiențe, dacă nu ar fi uitarea, tu nu ai putea să te identifici cu rolul pe care îl joci. Pentru că acel rol te va conduce la evoluție spirituală. Tocmai aici a pornit reportofonul și stația audio și până acum n-a pornit și e un prilej foarte bun să le spunem și celor care se uită acum la noi că noi, înainte să începem acest podcast, eu v-am spus că prima dată când am intrat în acest spațiu, totul pocnea și dumneavoastră ați început să-mi spuneți că nu este totul negativ și că sunt spirite și că ar trebui să ne fie frică. Motiv pentru care vreau să ne spuneți un pic despre ce înseamnă când pocnește ceva în jurul nostru. Uneori pot fi într-adevăr ființe negative,
Pentru că acolo este vorba despre o activitate energetică, nu neapărat negativă sau pozitivă. Alteori și când eu mă rog Duhului Sfânt, pocnesc lucruri în casă pentru că au loc activități energetice înalte și se mai și pot defecta anumite instrumente cu care lucrez, pentru că, spre exemplu, mi s-a stricat televizorul pe care eu nu prea mă uit la el, dar era acolo și treceam pe lângă el prin sufragerie și de fiecare dată când treceam pocnea și la un moment dat s-a stricat, deși nu-l deschisesem de prea multe ori. Se întâmplă acest lucru la persoanele care au vibrație înaltă, dar se întâmplă și atunci când există foarte multe entități de vibrație joasă în casă și îți distrug diferite lucruri, dar atunci când într-adevăr este vorba de o entitate de vibrație joasă, face mai mari pagube. Poate să se ardă ceva sau o priză. Când doar pocnește, e posibil să fie din cauza vibrațiilor înalte și eu am observat că atunci când spun un adevăr și îl spun foarte hotărâtă, pocnește ceva în prezența mea ca să-mi confirme că ceea ce spun este în adevăr. Când m-am mutat la casă, în primele săptămâni au început să ia foc prizele, să se strice prizele. Și noi am spus că n-au fost bine făcute. Ar însemna asta ceva? Ar trebui să am responsabilitatea să gândesc mai în profunzime? Da, în primul rând să chemați un electrician să vadă dacă nu este ceva într-adevăr defect, pentru că asta e prima reacție a omului, să găsească logica în lucruri. Dar eu am avut o situație de acest gen mai de mult când vibrația mea era joasă. Îmi crăpa filtrul de la apa rece în bucătărie, dar crăpa acea cană care se află sub chiuvetă, dar crăpa odată la lună și tot apa curgea, mi se inunda bucătăria și am pus și un regulator de presiune și am încercat să găsesc tot felul de metode și nu pur și simplu n-am reușit să soluționez problema până când mi-am crescut vibrația și odată cu mine a crescut și vibrația din casă. Vă dați seama că sunt mulți oameni care spun acum, aolă, păi și eu care sunt electrician sau eu sunt meșter să fac instalator, eu ce fac, îmi pierd jobul? Nu trebuie să intrăm în extreme și consider că prima reacție a omului să vadă dacă există vreo logică la ceea ce este acolo. Sigur, sunt multe lucruri și care sunt dincolo de logică și unii chiar nu le acceptăm, dar am observat că aceste lucruri se întâmplă în special celor care cred în ele și cei care nu cred nu se întâmplă sau în prezența lor nu se întâmplă, chiar dacă vrei să le demonstrezi. Nu ai nimic de demonstrat, pentru că nu poți. Cum împăcăm furia, frica și iubirea în procesul de evoluție? Furia este o nemulțumire pe care o ai tu. Și da, uneori furia ar putea să te ajute pentru că uneori oamenii furioși vor să schimbe neapărat lucrurile. Și asta poate să-i ducă la un alt nivel. Pentru că oricât ai vrea să-ți stăpânești furia, dacă ea există acolo, va trebui să iasă. Și cum vei manifesta tu această furie, vorbește despre tine. Poate să fie o furie care e vis-a-vis de tine și n-ai de lucru cu ceilalți, dar poate să fie urât și să se reverse peste ceilalți, ceea ce nu-i frumos. Benefic. Acest lucru vorbește despre tine. Furia are o vibrație joasă, dar deja e la un nivel la care, dacă reușești să o observi, care este motivul furiei tale și dacă ești suficient de motivat să faci anumite lucruri, furia te-ar putea împinge să faci lucruri spectaculoase. Și dacă zici, așa sunt eu impulsiv, mamă, ce i-am făcut lui ăla, ce bine. Da, m-am hrănit de la energia lui, energie pe care o voi pierde în curând. Înzecit, însutit, înmiit. Exact. Pentru că nu poți lua nimic ce nu ți se cuvine. Vorbind despre cum ne afectează furia, o să vă rog să îmi spuneți și despre frică și iubire. Frica ne afectează foarte mult viața. Sunt aceste două curente mari, frica și iubirea. Ce nu este iubire, este frică.
Și aici ne referim și la relațiile acelea despre care spunem noi că ne iubim, dar de fapt este control, este dominare, toate sunt stări de vibrație joasă. Iubirea îți oferă libertatea de a alege, iubirea adevărată. Dacă tu nu-i oferi partenerul tău libertatea de a pleca sau de a rămâne, înseamnă că nu-l iubești. E posesivitate, nu iubire. Frica are la bază toate aceste stări. Controlul, dominația, manipularea, agresivitatea. Și toate acestea nu sunt iubire. Dacă cineva te iubește sau dacă ai o relație de iubire adevărată, nu vei dori să-l controlezi pe celălalt și să facă ceea ce îți dorești tu să facă. Vei zice, ești liber să faci ce vrei tu, eu te iubesc așa cum ești. Și tu ai dreptatea ta? Nu Da, doar ce spun sigur. eu este... Sigur, dar câți sunt astfel? Puțini, mulți. dar sunt. Sunt, da. Cum integrăm pacea fără să devenim, nu știu, pasivi? Nu putem integra pacea dacă nu suntem liniștiți. Noi nu putem pune căruța înaintea cailor. Tu nu poți să simți pace dacă tu nu ești liniștit. Tu nu poți fi liniștit dacă nu trăiești la nivel de sine. Dacă te uiți în jur, nu poți fi liniștit dacă tu ești în afara ta. Tu va trebui să înveți să te conectezi cu sinele interior, cu sinele divin și de acolo va veni pacea. Tu nu poți să fii împăcat fără să fii la nivel de sine. Nu poți să iei așa lucrurile ca și cum, gata, îmi propun să am pace interioară. Nu-ți propune asta, nici nu trebuie să propui, este un bonus la relația ta cu sinele divin. Doamna Petra, întâlnim cazuri cu oameni care spun așa: cum aș putea eu să fiu zen, că așa se vorbește, într-un oraș atât de agitat, într-un job cu atât de multe task-uri, într-un număr mare de magazine care îmi fac cu ochiul să-mi cumpăr tot felul de lucruri, într-un număr mare de facturi pe care le plătesc lunar și într-un timp atât de scurt. Mi s-a întâmplat și mie acest lucru pentru că eram copleșită de multe probleme și atunci când ești copleșit, când ești stresat, ai sentimentul că și timpul se contractă, că nu ai suficient timp, tot timpul ești alertat, vai câte am de făcut și nu mi ajunge timpul. Pentru că aceasta este neliniștea care te ține în afara ta și te face să observi ceea ce nu e în regulă. Nu e în regulă agitația din jurul meu. Nu e în regulă că trebuie să mă supun și n-am libertate. Toate lucrurile acestea nu sunt în regulă pentru că așa le percepi tu, de la nivelul de vibrație la care ești, pentru că nu ești la nivel de sine. În momentul în care te liniștești, intri în interior la nivel de sine și te liniștești, vei constata că ai foarte mult timp. Timpul tău se dilată, reușești să faci mai multe lucruri, ai spor la ceea ce faci, pentru că ești liniștit. Ai pace și tot ceea ce vezi că se întâmplă în jurul tău, lucruri pe care înainte le-ai judecat, că îți fac viața grea și că te stresează, tu nu le vei mai percepe așa, pentru că tu nu vei mai rezona cu ele de la nivel de sine interior. Și te vei uita la ceilalți și vei zice, oare de ce e așa de agitată colega mea? Și chiar probabil îți vei da seama că este agitată pentru că nu trăiește în afara ei și nu în interior. Dar ce spune despre noi ca societate, unde se bate într-un mod agresiv monedă socială? Cu uite ce haine port, uite din ce mașină m-am dat jos, totuși sunt și eu cineva, totuși nu am un amărât de... Da, pentru că unii se validează prin ceea ce au. Și ce spune despre noi ca societate, când vedem astfel de exemple? Spune că se promovează
Egocentrismul spune că se promovează prostul gust, spune că promovăm non-valorile. Cine dorește asta? Cel rău, bineînțeles, și societatea este condusă de forțe negative, în mare măsură, atât cât permite fiecare. Și soluția pentru a deveni o societate mai utilă acestui univers ar fi ca fiecare individ în parte să se întoarcă la el și așa să-și manifeste puterea colectivă? Da, totul începe de la noi. Fiecare pe pătrățica lui să facă ceea ce trebuie. Nu cu ură, nu cu revoltă, doar cu hotărâre, cu intenția de a face toate schimbările, cu multe conștientizări și cu credință. Pentru că dacă orice ți-ai dori, dacă tu nu ai credință, tu dorești ca toate lucrurile alea să le faci de la nivel mental. Minte care e manipulată în primul rând de entitățile de vibrație joasă. Și când ai sentimentul că mintea te duce într-o direcție bună, la un moment dat te trezești că n-ai venit prea bine, că te-ai rătăcit, că nu ești unde trebuie. Mintea o pot prelua în primul rând entitățile de vibrație joasă și prin mintea ta pot să facă o grămadă de lucruri, inclusiv crime. Sau și mai rău de atât? Nu Da, știu. de foarte multe ori un criminal după ce face acea crimă nici măcar nu-i conștient, pentru că efectiv a fost tulburat la minte, a fost Da, nici preluat n-a fost el. și nu-i vine să creadă ce a făcut. Și chiar își spune, eu nu am făcut asta, eu nu sunt capabil să fac asta. Da, după corpul lui, energia lui Da, va avea de fi suferit. corect. Și legal, și spiritual. Da, tocmai ca să facă corecții. Wow. Să nu permită, am fost taxat, ca altădată să nu permit ca aceste entități să mă preia. Eu nu permit, eu mă conectez la sursă și astfel nu permit. Și vor plăti foarte urât și dureros, dar dacă nu plătesc, așa nu învață. Din păcate. Prin suferință învățăm cel mai bine și evoluăm cel mai bine. Dar există falsa iluzia fericirii în oamenii netreziți, neconștienți? Da. Cum se Și am manifestă? să dau un exemplu din viața mea, fără nume că nu e frumos. Am avut o prietenă care a stat foarte mulți ani lângă mine. Și eu, stând lângă mine, sigur că pe cei de lângă tine poate nu-i observi așa de bine, că ți-s dragi. Și eu credeam, într-o anumită situație, că ea va avea un comportament corect. Și a avut un comportament care pe mine m-a șocat, m-a surprins. Și gândindu-mă la trecut, mi-am adus aminte cum încerca ea să-și impună fericirea, cum vrea să zâmbească, cum spunea tuturor te iubesc și lucruri de acest gen. Și la o situație în care ea ar fi trebuit să aibă răbdare, ea ar fi trebuit să nu ridice tonul și să nu se impună să controleze o anumită situație, ea a avut exact un comportament invers față de ceea ce m-am așteptat eu să facă. Și atunci zic, ceva nu e în regulă și vreau puțin să analizez parcursul acestei persoane care a fost lângă mine, mulți ani, și am început să văd lucruri în momentul în care am mutat atenția. Că foarte multe lucruri ea și le dorea. Persoana respectivă își dorește să fie fericită. Dar în interior nu este. Și nici nu o să ajungă la Și este doar o mască, dar de foarte multe ori persoana nu observă masca. Se identifică cu acea mască, ceea ce nu înseamnă că este o persoană fericită autentic. Și sigur am fost dezamăgită, dar am înțeles. Nu poate. Și n-am încercat să-i explic nimic. Câtă iubire manifestați către această persoană azi? Eu mi-am făcut iertările cu ea. Și Dumnezeu mi-a scos-o din viață. Nu eu am cerut asta, nu m-am mai întâlnit cu ea efectiv de la acel conflict în care eu am spus că am avut alte așteptări de la ea. Și repet, câtă iubire manifestați astăzi către această persoană? Eu mă rog pentru ea. Eu mă rog pentru ea, dar am înțeles că voi avea de suferit în prezența ei. Pentru că m-a rănit de 3 ori, foarte urât.
și am suferit. Și am zis că nu e în regulă. Deci, ce vreau eu să spun? Că există multe persoane care vor să fie în vogă pentru că se poartă spiritualitatea. Și, vai, m-am dus la nu știu ce seminar, m-am dus la un curs, vai, lucrez cu un ghid spiritual sau un consilier. În regulă că lucrezi, e foarte bine. Dar implică-te și fă munca ta, încât ceea ce simți tu să nu fie doar la nivel declarativ sau să nu fie sub formă de mască, să fie ceva autentic. Adică singura valoare pe care o poți da nu este numele celui cu care ai lucrat, ci singura valoare ar trebui să fie contribuția ta. Corect. Indiferent cu cine ai lucra. Niciun terapeut nu poate să îți garanteze că tu vei fi bine sau vei fi sănătos sau că tu vei vindeca sau vei crește. Nimeni nu poate garanta nimic, pentru că ceea ce primești tu este o informație pe care alegi tu să o folosești într-un anumit fel. În funcție de câtă voință ai, câtă determinare ai, ce motivație ai pentru a-ți fi bine și în funcție de nivelul tău de vibrație de la care primești informația. În funcție de percepțiile tale. Dacă tu ești pe vibrație înaltă, iei informația și îți faci viața minunată. Ești deschis la ceea ce îți oferă terapeutul. Dar dacă vibrația ta este joasă și aștepți ca terapeutul să facă pentru tine lucruri și tu nu te implici, vei pleca de acolo exact cum ai venit și vei spune că ți-ai cheltuit banii degeaba și terapeutul nu e valabil. Cam asta se întâmplă des. Mulțumesc! Sunt anumite persoane care, apropiate cumva mie, care îmi spun: Mădălin, pune mâna și fă și tu podcasturi vesele, vai, toate sunt cu supărare, toate sunt numai cu asta, numai cu asta. Și le zic: e în regulă să simți ce vrei tu când urmărești un podcast. Dar întreabă-te, de ce îți dorești să urmărești podcastul acela? Pentru că ai soluții foarte multe. Te poți uita la, nu știu, la Sfierbinți, te poți uita la ce te bine La stand-up dispune. comedy. Exact. De ce alegi să te uiți ca după să mărturisești asta? Îți spuneam și eu așa, nici nu pot duce discuția sub o formă de argument sau să o concluzioneze. Era pur și simplu o părere că ar fi bine că oamenii vor să vadă ceva vesel, nu chestii triste. Dar culmea e că eu nu mă asociez cu nimic trist. Și mi-ar plăcea ca oamenii să înțeleagă, și vă mulțumesc că m-ați lăsat să fac acest pasaj, să înțeleagă că orice material pe care îl văd, nu doar în podcastul ăsta, cum li se pare lor, este strict de resursele pe care ei le au în momentul acela. Dacă tu vezi că noi suntem triști în momentul ăsta, s-ar putea să nu fie despre noi. E pur și simplu ce trăiești tu. Poți să plângi, poți să te simți foarte liniștit. Am dreptate? Da, noi suntem fericiți pentru că înțelegem cum stau lucrurile, pentru că știm că există speranță, pentru că ne simțim pregătiți pentru a face orice ca să ne păstrăm bucuria de a trăi. Însă, sigur, nu toți sunt așa. Dar eu îi invit pe cei care nu rezonează cu noi să nu asculte, pentru că nu le folosește. Da, Poate dar chiar ei... vor spune cuvinte urâte și nu le folosește nici lor, nici nouă. Sunt convins că evoluția spirituală a multora îi va îndepărta de foarte mulți oameni. Și în momentul în care te îndepărtezi de oameni, nu este un mariaj așa plăcut, frumos, ne strângem mâna, bine te-ai dus pe calea ta, rămâneți și voi pe calea voastră. Vei părăsi acele persoane din energia ta sub forme de atac din partea lor. Ai luat o razna, nu te mai recunosc. Vor încerca efectiv să-ți distrugă propria realitate încât să câștige. Și atunci eu cred că acolo este o linie fină între credința ta cu adevărată ca putere ce zace în tine, ci puterea altora care te poate acapara. O putere bună, din punctul meu de vedere, nu o să poată niciodată să zică că ești tralala sau să te agreseze. Ce ne puteți spune despre asta? Fiecare acționează în funcție de ceea ce este, ceea ce conține.
Dar n-ați întâlnit persoane care să vă spună? Da. Mă crede mama că am înnebunit, nu mai mă înțeleg cu Da, soțul. și mi se spune că cei care se roagă împreună cu mine au intrat într-o sectă și tot felul de lucruri. Întotdeauna cel rău vrea să demonteze tot ceea ce este bun. Și va face orice ca să facă acest lucru. Selecția anturajului se face într-un mod automat în funcție de nivelul nostru de vibrație. Nici măcar nu noi decidem acest lucru. Nu se mai pot atașa și se rup și pleacă. Pentru că nu rezonează cu noi. Legat de evoluție, pot fi în aceeași familie două persoane care evoluează diferit. Să presupunem că bărbatul e alcoolic și nu-l interesează deloc și femeia începe să se roage și chiar se pocăiește și evoluează diferit. Ei, la un moment dat, probabil se vor despărți, deși dacă este pocăită nu prea va face acest lucru și va tolera în continuare sau se va ruga pentru soț. Dar există situații în care, pur și simplu, ei nu mai rezonează și chiar asta trebuie să facă. Pentru că nu-i mai folosește nimănui relația. Ei sunt pe două linii diferite și fiecare să găsească o pereche cu care să evolueze împreună. Și discrepanța asta se simte atunci când unul ia calea spiritualității și unul din ei nu. Și vrei, nu vrei, va trebui să pleci, pentru că tu ești responsabil de evoluția ta spirituală. Și de cele mai multe ori, cel care nu evoluează îl agresează pe celălalt că nu se mai poate sta cu el. Da, și ți se spune că nu ești normal. Da, nu sunt normal. Pentru că normalitatea înseamnă să fii liniar și să te duci cu turma. Da, dar totodată oamenii ar trebui să înțeleagă că normalitatea poate fi privită și ca bătăile inimii. Ea bate sus, jos, sus, jos. Dacă ar fi lineară, ar muri totul. Da, ei sunt conștienți de anumite lucruri, dar nu atât de profunde, încât chiar să facă o schimbare și să facă ceva în direcția evoluției și te vor acuza de foarte multe ori mai degrabă dintr-un soi de invidie Și neputință. Pentru că vor vedea că începe să-ți fie bine. Mă întreba cineva cum poți tu să fii așa zen? Poate că nici măcar nu fac eu acest lucru. Acest lucru mi se întâmplă. Eu nu fac să fiu zen. Nici n-aș putea să fac ceva forțat. Acest lucru mi se întâmplă. Pur și simplu. Sunt zen. Cum aducem în materie ceea ce sufletul simte? Prin credință. Și aici avem un foarte mare deficit. Da, dar cu toate astea știm bine că prin credință suntem mulți care ne afișăm în grădina bisericii, în curtea bisericii, în biserică și imediat după nu vrem să ne mai vedem fratele pentru că avem de împărțit o casă, nu vrem să mai mergem pe la mama că nu știu ce a făcut. Acesta este adevărul crud, însă dacă noi suntem într-o astfel de situație în care ne luptăm cu frații pentru o bucată de pământ, cel mai înțelept lucru pe care poți să-l faci e să cedezi, să-i dai voie să se întâmple acelui lucru, să-ți ia ce vrea. Și acest lucru nu poate să-l facă decât un om foarte puternic, pentru că omul acela care va ceda orice ce vor să-și ia ceilalți, să-și ia orice, ăla are o credință foarte puternică. Și în el și în Dumnezeu. Exact, că va rămâne pe poziție și că nimic rău nu îi se poate întâmpla chiar dacă se va lipsi de acele lucruri care îi se iau, pentru că e conectat la sursa infinită a tuturor posibilităților, abundența divină infinită. Mulțumesc, în primul rând, pentru că mi-ați dat un răspuns la o situație cu care mă confrunt și nu aveam o claritate atât de mare cum să acționez, cu toate că totul mă trăgea în latura pozitivă și să las, pentru că oricând pot avea tot ce e dat să fie la momentul potrivit. Și acum aș vrea să vin cu o completare. De fiecare dată când dai ceva de la tine, fără niciun resentiment, dai drumul lucrurilor să plece, Dumnezeu niciodată nu va lua ceva din viața ta fără să te recompenseze înzecit, însutit, înmiit.
La scurt timp, după ce vei acționa sub această formă, vei da drumul lucrurilor, la scurt timp, ți se va întâmpla o minune prin care tu o să primești acel lucru într-un mod spectaculos. Nu doar că cred, dar vizionez cumva toată această situație în care un om este supus, încordat și el atunci nu se mai luptă, sunt convins că după se vor întâmpla lucruri minunate. Îmi doresc să vorbim un pic despre conexiunea aceasta cu divinitatea și vreau să vă întreb ce este cu adevărat această divinitate, pentru că în funcție de popor o definim cumva diferit, de credințe. Ce înseamnă cu adevărat divinitatea? Divinitatea este, noi îi spunem Dumnezeu, dar noi știm din mitologie că au existat și alți zei și noi știm că popoarele din trecut se rugau și la alți zei, la diferiți dei și chiar cineva spunea că probabil că Dumnezeu n-ar trebui să se numească Dumnezeu. Dar noi deja știm că atunci când spunem acest nume, Dumnezeu, știm că ne referim la sursa a tot și toate, la Cel care a creat tot și toate. Și Dumnezeu, dacă este sursa a tot și toate și este în tot și toate, este și în noi și noi suntem în El. Pentru că Dumnezeu este oceanul, iar noi suntem picăturile care formează oceanul. Oceanul nu există fără picături. Dumnezeu nu există fără creația Lui. Și noi putem exista ca și indivizi fără Dumnezeu, dar nu avem putere și forță fără El. Vorbeam înainte de persoanele care se duc la biserică și manifestă anumite comportamente și gândiri. Vreau să clarific un pic. Sunt persoane care spun, eu nu cred în biserică, Dumnezeu e la mine în casă, Dumnezeu e la mine, eu mă rog. Sunt persoane care spun, Dumnezeu e în biserică. Sunt persoane care spun, așa se spune sau că așa scrie la calendar, cum spun persoanele mai în vârstă, că e crucea, nu știu, roșie și mergem la biserică. Care dintre aceste comportamente se află mai aproape de calea reală cu Dumnezeu? Oricare poate să fie calea reală cu Dumnezeu. Pentru că tu, dacă te ieși în biserică, Dumnezeul din tine se manifestă. Poți să fii pe stradă și să se manifeste, poți să muncești să se manifeste, pentru că sinele tău divin este în tine, oriunde ai fi. Dar dacă biserica îți oferă acea liniște și acel moment pe care poate acasă nu-l ai, sau ți-ai creat așa un obicei, este foarte bine. Dar dacă te duci la biserică doar pentru că așa te-ai obișnuit și poate că n-ai nicio stare, sigur nu e rău că stai acolo în rugăciune și ceva se lipește de tine. Dar consider că nu locul, consider că nu instituția, consider că nu ceea ce faci tu sub formă de ritualuri reprezintă credința ta, ci credința ta reprezintă legătura ta, conexiunea ta cu sursa. În orice moment, că poți să te rogi în timp ce te rogi. Și durata acestei legături, pentru că Dumnezeu este în tine în permanență. Doar că atunci când tu muți atenția asupra lui Dumnezeu, El mută atenția asupra ta, prin legea rezonanței. Ce emiți, recepționezi. Cât timp acord eu divinității, cât timp stau cu El, cât de mult cred eu în puterea Lui în viața mea, pentru că uneori întreb pe oameni dacă cred în Dumnezeu și vor spune, da, cred. Și crezi că Dumnezeu ar putea să facă o minune în viața ta? Să rezolve, de exemplu, știu eu ce situație ai tu, să te vindece de cancer. Și deja începe să se bâlbâie. Pentru că, într-adevăr, crede în existența lui Dumnezeu,
dar nu crede în puterea lui. Sau poate o să zică, da, pe alții i-a ajutat Dumnezeu, dar pe mine nu. Pe mine nu poate. Sau nu vrea. Sau nu merit. Nu merit, da, mai grav. Aș vrea să rețină cei care ne ascultă că greșelile sunt instrumente prin care ne definim, nu sunt păcate. Așa cum copilul varsă cana cu ceai fierbinte pe el, nu face conștient. Și noi, dacă suntem pe vibrație joasă, nu suntem conștienți că greșim. Copilul a greșit, la fel îl iubești, dar a învățat ceva, că arde. Și noi așa învățăm. Și dacă ne continuăm să ne simțim la nivel de vină și vinovăție sau rușine, nu facem decât să lăsăm ușa deschisă. Pentru că vina și vinovăția au vibrație joasă. Sunt vulnerabilități. Entitățile de vibrație joasă ne pot ataca pe diferite vulnerabilități și la care nu ne gândim. Poate nici nu le-am cunoscut până acum. Și pe frustrări, da, vrem să facem cură de slăbire. Vei primi un implant minunat sub formă de centură, ca să ai talia subțire. Și multe de acest gen. Cum ai defini ego? Cum ați defini ego-ul? Ego-ul se identifică cu eu-ul fals. Cu cine sunt eu prin ceea ce fac. Ce reprezint eu prin cunoștințele mele, ce reprezint eu prin cultura mea, ce reprezint eu prin acțiunile mele, prin care prin care eu pot să-mi hrănesc ego-ul, prin care eu mă pot defini. Cine sunt eu ca și specialist, cine sunt eu ca și persoană juridică, cine sunt eu ca și firmă, ce putere financiară am. Practic, prin eu-ul fals. Mulți oameni alimentează ego-ul în viața lor și nu fac altceva decât să se îndepărteze foarte mult de suflet. Așa este, dar noi avem nevoie și de ego aici, pe pământ. Și nu putem să-l anulăm total. Dar cu cât îl diminuăm mai mult, mai exact, ca să se înțeleagă, noi nu trebuie să diminuăm ego-ul, noi trebuie să creștem. Pentru că el se va diminua în momentul în care tu te trezești, crești, ai preocupări spirituale, începi să faci corecții, începi să respecti legile universale, el se va diminua automat. Nici nu ai putea să-l diminuezi cumva dacă ai exercita o oarecare putere asupra ego-ului de la nivel de ego. Pentru că nivelul de ego e o frecvență joasă. Dar poți să-l observi. Ce m-a determinat pe mine să am o astfel de reacție la un anumit lucru? Cât contează intenția versus ritualul în sine? Intenția are putere foarte mare. Atunci când îți dorești ceva, ești la nivel de lipsă. Atunci când pui intenție, deja universul lucrează pentru tine. Intenția înseamnă hotărâre. Universul abia așteaptă ca tu să hotărăști ceva. Să iei o decizie ca să știe unde să te ducă. Pentru că te va duce întotdeauna la ținta pe care tu ai stabilit-o, cu condiția că atunci când ai lansat obiectivul, ținta sau scopul, să fie de pe o vibrație înaltă. Întâi ar fi bine să te rogi ca vibrația ta să fie înaltă, apoi să lansezi ținta, scopul, iar apoi să nu permiți să scadă vibrația, ca ceea ce se întoarce să te găsească exact de unde ai emis. Dar se va întoarce de fiecare dată când te va găsi într-o frecvență mai joasă? Nu. Efectul bumerangului. Dacă arunci de la un anumit nivel acel bumerang, acea informație în univers, de la un nivel de vibrație superior, ești bucuros. Și când ești bucuros, ai speranțe și ai credințe și lansezi ceva în univers. Dacă tu nu menții nivelul de bucurie, bumerangul se întoarce și nu te mai găsește pentru că tu ai coborât, nu mai ești acolo. Doamna Petra, eu vreau să vă pun o întrebare puierilă. Să presupunem că o entitate, așa cum ați spus într-un alt podcast, o entitate meduză, aia mi-a reținut, nu știu de ce,
Bine, i-am reținut pe toți. Se întoarce la noi. Acum eu nu știu exact cine se întoarce, o denumim, dăm un scenariu. Vă ajut eu. Se întoarce Metusa la noi că noi suntem pe o frecvență joasă. Noi ne ridicăm, suntem conștienți, după care ea pleacă. Noi o distrugem și întrebarea este așa. O distrugem, se duce la altcineva, odată ce am distrus-o ea nu mai există sau sunt foarte multe meduze? Noi avem puterea să-i dezintegrăm, să-i omorâm, dar n-am omorât niciodată niciunul pentru că nu ai voie să iei viața. Eu îi izolez într-un țar de lumină, îi trec dincolo de un portal. Ei, când sunt trecuți dincolo de portal, sunt total năuciți, nu știu unde sunt, dar se vor orienta spre nivelul de vibrație la care vibrează și își vor găsi locul pe care îl merită, din punct de vedere vibrațional. Dacă se întorc aceia care au trecut dincolo de portal, nu se întorc aceia, dar e plin de alții care caută hrană. Și dacă tu nu-ți rezolvi problema cu tine și nu-ți crești vibrația, vor veni alții care să se hrănească de la tine. N-avem voie să-i omorâm pentru că Dumnezeu a creat și lumina și întunericul. Și Dumnezeu permite ca aceste entități să ne paraziteze și veți spune că e un Dumnezeu rău, pentru că atunci când ne parazitează ei, noi suferim și la un moment dat suferința ne trezește și găsim calea și ne putem elibera singuri. Dumnezeu ne oferă posibilitatea ca prin alegerile noastre libere, liberul nostru arbitru, să alegem lucrurile bune sau rele. Și ne oferă și posibilitatea ca tot prin nivelul nostru de vibrație personal, tocmai ca să nu depindem de el, el nu vrea să depindem de el. Pentru că de aceea a pus sinele divin în noi. Ca noi să creștem și să avem noi instrumentele cu care să ne apărăm. Să nu vină Dumnezeu de fiecare dată când te atacă un duh să-ți rezolve ție problema. Tu ai în tine soluția. Ocupă-te de ea, fă ce trebuie și nu se va mai atinge de tine nimeni și nimic. Da, o altă întrebare. De ce credeți că Dumnezeu a lăsat în noi această putere, dar totuși noi nu avem o putere dovedită atât de mare mentală la nivel de colectiv? Dumnezeu a lăsat această putere acolo, este într-o stare latentă, ca noi să o descoperim. Dumnezeu nu ne dă mură în gură. Ne-a oferit libertatea de a face experiențe și experimente. Ne-a oferit libertatea să alegem binele și răul și să observăm consecințele alegerilor noastre. Dumnezeu nu ne vrea limitați, nu ne vrea proști, ne vrea liberi, ne vrea inteligenți, ne vrea buni, ne vrea drepți, pentru că numai din dreptate, din adevăr, vine puterea. Așa ne vrea, că ne iubește. Da, ce se întâmplă când ne rugăm doar din frică? Noi nu avem o conexiune cu Dumnezeu și pățim o situație. Doamne, te rog, nu mă lăsa, uite ce s-a întâmplat, știu, n-am fost bun, dar te rog, ajută-mă acum cu problema asta pe care o am. Se pot întâmpla mai multe lucruri. Aș vrea să se înțeleagă că entitățile de vibrație joasă au tot interesul să nu ne conectăm la sursă. Iar atunci când ai foarte multe astfel de entități în structura ta energetică și ești foarte parazitat, tu te poți tot ruga, dar n-ai nicio putere. Plus că mintea ta nu e atentă, pentru că au ei, aceste entități, grijă să nu fii atent. Și nu-ți permit nici la sinele tău divin să te conectezi. Decât cu foarte multă rugăciune și foarte puternică, ori cu ajutor din partea unui călugăr, ori cu posturi sau diferite lucruri care te pot ajuta pe tine spiritual să crești. Însă responsabilitatea tot a ta este, chiar dacă primești ajutor din afară. Atunci când simți că nu te poți ruga, sigur nu ți se permite să te rogi, dar tu continuă. Asta voiam să vă întreb. Adună-ți mintea și continuă, pentru că Dumnezeu apreciază aceste eforturi și la un moment dat te ridică. Asta voiam să vă întreb, dacă mă duc la biserică și simt că nu mă pot focusa pe rugăciunea mea sau pe conectarea cu divinitatea, nu pot să stau toată ziua acolo, plec la un moment dat. Ce ar trebui să fac? Să mă simt vinovat că nu am putut să mă conectez? Am fost pe acel platou?
revin mâine. Devină conștient că nu te poți conecta la sursă, pentru că toți avem momente din acestea. Devină conștient de acest lucru, accept, Doamne, că în acest moment nu pot să mă conectez la Tine, dar vreau să iei în considerare că eu doresc acest lucru, ajută-mă, susține-mă, învață-mă, ridică-mă să pot face acest lucru pentru că există această dorință, dar mintea nu mă lasă. Lucrează tu cu mintea mea. Da. Să înțeleg că durerea poate fi un canal care ne apropie de Dumnezeu, nu? Durerea vine ca și consecință la greșelile pe care le-ai făcut. Pentru că niciodată nu va apărea ceva negativ în structura ta dacă tu nu ești vulnerabil undeva la un anumit nivel. Boala este factura pe care o primești pentru ceea ce ai emis la un moment dat. Pe măsură ce conștientizezi că ai greșit, recunoști greșeala, poate nu mai știi, ai făcut multe greșeli. Începi să te rogi și vei spune, Doamne, am făcut multe, nici nu mai știu câte. Dar vin în fața ta și am intenția să fac corecții în viața mea. Ia-mă în mâinile tale. Ridică-mă, dă-mi putere, îmi pare rău. Îmi pare rău și te spovedești lui Dumnezeu. Îmi pare rău pentru tot ceea ce știu că am greșit și ceea ce nu știu. Și începe să faci corecții pentru că Dumnezeu apreciază. De fiecare dată când tu faci corecții și recunoști greșelile din trecut, de fiecare dată Dumnezeu te ridică câte un pic și mai dizolvă din ceea ce ai greșit, inclusiv karma. Noi spunem că nimeni nu se poate elibera de karmă pentru că trebuie să treci prin aceleași experiențe sau cel puțin similare ca să poți plăti ceea ce ai emis la un moment dat din punct de vedere informațional. Dar Dumnezeu are destule exemple de oameni care au fost rătăciți și s-au trezit și au făcut toate prostioarele din lume și au devenit ei înșiși ghizi spirituali, consilieri spirituali, pentru că atunci când tu, din tot sufletul, dorești să-L iubești pe Dumnezeu, să te conectezi cu sursa, dacă tu dorești din tot sufletul să corectezi și ceea ce nu știi, dar știi că este acolo, ți se oferă susținere și ajutor pentru că ai pus intenție și ai hotărât că vrei. Și Universul vine și îți oferă toate instrumentele prin care tu să poți să faci ceea ce ai pus intenție. Mulțumesc! Vreau să vă propun un exercițiu profund de imaginație. Un copil de aproximativ 10 ani vă întreabă cu sinceritate: cine e Dumnezeu? Și dacă e acolo, de ce l-a luat pe tata? De ce mama plânge? Eu mă rog în fiecare seară, dar nu se întâmplă nimic. Poate că Dumnezeu nu mă aude. Cum ați răspunde dumneavoastră astfel încât acel copil să plece cu speranță, nu cu teamă, ce ați spune despre divinitate, despre rugăciune și despre suferință, fără să-l încărcați cu vină sau dogme? La 10 ani înțelege destul de multe. Eu mi-aș permite să-i spun, să-i povestesc cum că ceea ce trăim noi aici în această viață este doar un fragment dintr-un întreg. Și aș îndrăzni să-i spun că noi venim aici să jucăm niște roluri. Dincolo de aceste roluri, suntem noi la nivel de sine. Ca să fie cât mai autentică piesa pe care o jucăm, va trebui să ne identificăm cu personajele. Poți unui copil de 10 ani să-i explici foarte multe. Și tata a trăit acest fragment și a jucat roluri. Este acolo, este una cu Dumnezeu, acolo unde vom merge și noi în curând, și așa are loc acest proces prin care Dumnezeu ne învață, ne trezește,
prin iubirea lui infinită și nimeni nu se pierde, doar se transformă. Foarte frumos, vă mulțumesc mult. Cumva o întrebare, tatăl, am putea de fapt să-l încurajăm pe copil, să-i spunem că acel tată e mereu în el? Că rămâne în el? Sigur, inclusiv la nivel de celulă este în el. Am putea să-l încurajăm în foarte multe feluri. Așa am gândit eu din punct de vedere spiritual, să-i spun, dar noi putem în foarte multe feluri să explicăm și copilul de 10 ani este foarte receptiv la tot ceea ce îi spunem, găsind cuvintele potrivite și folosind inclusiv metafore, îl putem face să înțeleagă și să accepte. Divinitatea are simțul umorului? Da. Da. Are. Pentru că la un moment dat l-am întrebat, Doamne, dar tu zâmbești, tu râzi, da, dar întotdeauna mă voi comporta cu tine așa cum te comporți tu cu mine. Dacă tu ai un moment serios, eu mă voi comporta serios la momentul pe care îl ai. Dacă tu ai un moment de bucurie și glumești, răspunsul pe care îl vei primi va fi ca o glumă și probabil că vom râde amândoi. Ce frumos! Doamna Petra, vă rog să le spuneți oamenilor unde vă găsesc și pentru ce să ia legătura cu dumneavoastră și eu imediat am să vă pun după o altă întrebare și o să vă rog să facem un alt exercițiu de imaginație. Toți cei care doriți să participați la evenimente live cu Petra, toți cei care doriți să participați la lucrări de grup, toți cei care doriți să accesați o curățare energetică personală, mă puteți găsi pe Calea Cunoașterii site, pe Calea Cunoașterii pagina de Facebook și pe pagina de Facebook Petra Evolutive Life Concept. Puteți cere informații acolo. Toți cei care doriți să urmăriți în fiecare marți și joi de la ora 21, ora României, lucrările energetice și evoluție, ghidare cu Petra, puteți să mă găsiți pe canal de YouTube Petra Spiritual și puteți asculta aceste lucrări și în reluare dacă sunteți în alte zone ale lumii și probabil atunci când au loc rugăciunile dumneavoastră sunteți la serviciu sau dormiți, le puteți asculta în reluare pentru că ele funcționează, tot ceea ce se lucrează acolo, toate instrumentele energetice, toate codurile care se descarcă acolo și dispozitivele, toate funcționează și dacă ascultați în reluare. Mulțumesc! Un adult care a trecut prin multe suferințe, greutăți ale vieții spune: am fost un om bun, am ajutat, am sperat, dar m-am simțit mereu părăsit al nimănui. Nu pot să simt divinitatea, parcă e ca un zid între noi. Vreau să cred, dar chiar nu pot. Dumneavoastră, doamna Petra, ce i-ați spune? Ești exact ceea ce crezi că ești. Ți se întâmplă exact ceea ce crezi tu că se întâmplă despre tine, despre ceilalți. Nu poți să îl simți pe Dumnezeu pentru că asta crezi tu, că nu poți să-l simți. Îndrăznește să crezi altfel vis-a-vis de orice aspect al vieții tale. Și într-adevăr vei simți acea putere. Nu ai cum să nu simți puterea lui Dumnezeu. Când începi să te conectezi, la început nu vei simți pentru că vei oscila foarte mult. Vei fi când sus, când jos. Dar Dumnezeu apreciază orice efort și la un moment dat, pe măsură ce vei petrece timp cu divinitatea și îi vei da atenție și acesta se va activa în tine la nivele din ce în ce mai înalte și vei simți, nu doar în afara ta, ceea ce îți oferă Dumnezeu prin lucruri care nu înseamnă foarte mult, ci îl vei simți în interior ca o plinătate, ca o forță, ca o putere care poate să facă absolut orice. Minunat, vă mulțumesc foarte mult.
pentru tot ce ați lăsat în podcast pentru suflete. Mulțumesc și eu. Conexiunea cu Divinul nu este despre a fi perfect, ci despre a fi sincer. Nu se măsoară în câte rugăciuni spui, ci în câtă iubire porți. Dacă ai simțit astăzi ceva, înseamnă că legătura e vie. Ești ghidat și n-ai fost niciodată singur. Podcast pentru suflete eco fără timp, în care tăcerea devine un schimb, un fir nevăzut între oameni și stele, să nu fim niciodată